Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă reamintesc cu drag și de Destiny, aplicația unde vă puteți întâlni sufletul pereche. Tot acolo vă puteți calcula compatibilitatea dintre voi și o anumită persoană, da? Sau dintre două persoane. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând pe viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem noi. La baza pachetului avem treiul de cupe și luna. Da, este o oarecare stare, uite, de indecizie, de emoție, fie în legătură cu o sărbătoare, fie în legătură cu o petrecere. Simte aici că, uite, dacă ești femeie, e posibil să fii ceva prea dură, da? Ți se cere aici să lași lucrurile să curgă, să lași lucrurile să se întâmplă, pentru că e clar aici că această fericire vine. Ce mai văd eu cu treiul de cupe? Văd, bineînțeles, uite, și o perioadă în care te bucuri de lucrurile mărunte alături de oamenii dragi ție, dar poate să fie aici și faptul că poate ți este teamă de neseriozitatea cuiva sau poate ți este teamă de o întâlnire, da, cu niște oameni importanți. E o oarecare teamă. Pentru tine avem steaua și cavalerul de monede, o conexiune cu zodia vărsător. Pentru tine văd aici că parcă a apărut o lumină de la capătul tunelului. Unii poate așteptați un cadou important, poate așteptați un pachet, alții poate așteptați pe cineva să vă vină în vizită. Este vorba despre o persoană serioasă, sigură pe ea, stabilă. De asemenea, mai văd aici și o conexiune cu un prieten sau cu o persoană serioasă, cineva care, bineînțeles, vă poate fi alături. În planul dragostei aici, uite, poate să reprezinte și faptul că relația se stabilizează. Poate unii în sfârșit începeți să vă dați seama că e bine să rămâneți doar în zona de prietenie sau alții pur și simplu începeți să vă dați seama că este mult mai important aici, cum să zic eu, este mult mai important aici să dați dovadă de seriozitate, da? Atât voi cât și ceilalți, că și cum începeți să analizați mult mai puternic gesturile pe care omul respectiv le face și în general, da? În general. Da, hai să vedem despre ce este vorba. Motanul e nervos. Da, dăm la pace și clarificăm. Da, am făcut pace cu motanul. Hai să vedem aici cu steaua și cu cavalerul de monede. Bun, și avem așa un bărbat brunet și o protecție. Uite, poate e cineva care te protejează, da? Uite, poate să fie un bărbat cu părul închis la culoare, un bărbat stabil, sigur pe el, cineva pe care te poți baza și bineînțeles că este o persoană care te protejează foarte, foarte mult. Da? Și uite, parcă e cineva care îți aduce un cadou, da? Sau cineva care îți vine în vizită. Pentru unii poate să fie și că așteptați un răspuns de la persoana aceasta, posibil răspunsul să vină prin mediul online cu steaua. Pentru casa ta avem 3 de monede. Uite, aici lucrați cu drag și sport, da? Fie împreună cu rudele, împreună cu vecinii, împreună cu persoane foarte dragi, dar văd aici că e foarte multă restrângere. În unele cazuri e posibil să aveți și niște discuții serioase, fie cu familia, fie cu niște prieteni, dar e ca și cum se pune ceva la cale, se organizează ceva, se pregătește ceva. Hai să vedem 3 de monede ce spune. Și avem așa o revelație importantă și un impediment. Aici e ca și cum se pun mai multe minți la contribuție și începe să vă dați seama că undeva e un blocaj. Fie este un blocaj legat de familie, fie este un blocaj legat de a avansa în această situație. Deci sunt niște discuții foarte importante în planul familiei. Mai vreau un mesaj. Și avem jucătorii. Da, deci parcă stați aici la o masă și vă sfătuiți. Cum anume să faceți, încotro să vă îndreptați. Văd și pe cineva care se retrage, cineva care renunță. În curând, puterea, o conexiune cu zodia Leu, în curând văd aici o provocare pentru tine, pe care cu siguranță vei reuși să o depășești.
Pentru alții simt aici și gelozie din partea cuiva. De asemenea, tot puterea poate să reprezinte și o persoană foarte abilă, o persoană foarte suspusă. Poate să reprezinte și faptul că sunteți într-o etapă în care intrați în contact aici cu o persoană foarte hotărâtă, luptătoare, dar pentru unii simt aici, repet, o mică provocare. Ia să vedem în curând ce-i cu provocarea asta. Da. O scrisoare, capcană, tandrețe. Ei, cineva aici care încearcă să se apropie de tine, cineva care încearcă să te întâlnească. Poate e vorba de o persoană care încearcă să te convingă de un anumit lucru în curând. De asemenea, poate e cineva care încearcă să te ademenească undeva. Și avem inconstanță și căsătorie. Deci, poate să fie cineva care are momente, da? Când e lângă tine, are momente când pleacă, când dispare, are momente când te sună, are momente când nu te sună. Deci aici e vorba de o persoană instabilă pe care nu te poți baza. În viitor avem 9 de spade. În viitor văd aici un oarecare stres. Da? Fie unii visați ceva și sunteți treziți din somn, fie pentru alții pur și simplu vă stresați în legătură cu ceva ce aveți de făcut. E ceva foarte important. Hai să vedem, 9 de spade în viitor. O împăcare. Na, unii sunteți stresați aici în legătură cu o împăcare sau cu o revedere. Avem o casă la țară, deci sunteți stresați în legătură cu o persoană cu care vă revedeți. Sau, în alte cazuri, poate să fie vorba și despre cineva din jurul vostru care e stresat aici în legătură cu o întâlnire. Mai vreau un mesaj. Și avem militarul. Militarul și o femeie brunetă. Poate e vorba de o femeie foarte matură, asumată, sigură pe ea. E vorba de o femeie care are niște reguli bine puse la punct sau o femeie care impune ceva anume. În alte cazuri, uite, dacă ești femeie, poate e vorba despre tine. Și anume, poate să fie un moment în care te stresezi, dacă ți-ai făcut niște planuri și posibil ca ele să fie puțin date peste cap. Deci de aici poate să apară acest stres. Da? Și mai avem aici o femeie blondă sau o femeie cu părul deschis la culoare. Ce nu știi tu? Aoleu, turnul. Cineva trece printr-un eveniment total neprevăzut. Da? Cineva trece prin niște situații complicate. Poate unei persoane, nu știu, îi se dărâmă castelul, da? Se dărâmă niște iluzii. Turnul, să știți că reprezintă și niște măști care cad jos de pe fața cuiva. Dar, repet, e vorba și de o persoană care trece prin niște momente complicate și cu putere aici eu cred că tu vei afla foarte curând. Hai să vedem ce e cu turnul ăsta, ce se întâmplă, ce se dărâmă. Avem hoțul. Hoțul și o femeie colerică, ce nu știi tu. Aici e o femeie care fie este prinsă cu minciuna, fie femeia aceasta este prinsă cu un comportament duplicitar, dar pentru alții simt eu aici că poate să fie și o femeie care descoperă ceva. Da? E o femeie foarte agitată. Ce nu știi tu? Ia să vedem. Aoleu, și avem așa, retragere, inamicul. E o femeie agitată, nervoasă, care se retrage, care pleacă, care nu mai vrea ceva anume. Și avem o casă în oraș și o victorie, o bucurie. Poate are legătură cu un eveniment important, da? Și o femeie aici care e stresată. Dar, uite, cineva care vrea să închidă o luptă, mai poate să fie. Hai să vedem ce zice acest tarot. Ce nu știi tu cu turnul ăsta? Hoțul și căsătoria. Ei, cineva aici care e, nu știu, care are probleme, poate într-o relație de cuplu. Sau poate să fie vorba și despre cineva care are niște probleme într-o colaborare undeva. Deci aici e un scandal, să zic așa.
și poate avea legătură cu o decizie legată de un drum. Mai vreau un mesaj. Ce nu știi tu? Avem mesaj și comunitate. Da? Ce nu știi tu? Cineva aici care are niște probleme. Da? Fie într-o adunare de oameni, fie este cineva care răbufnește pur și simplu. Mai vreau un mesaj. Și avem cadou și o doamnă privilegiată. Poate să fie și cineva care face tot posibilul, fie să-ți aducă un cadou, fie să-ți facă o surpriză, dar mai poate să fie și că cineva află ceva și rămâne extrem de surprins. Pe neașteptate, 5 de spade. Pe neașteptate, uite, o ceartă, un compromis. O persoană aici care își urmărește interesul. Este o persoană mai rece, mai dură. Tot pe neașteptate, unii dintre voi posibil să asistați la o întâlnire cu cineva care e ceva mai nervos sau mai nervoasă. Hai să vedem. 5-ul de spade. Consultantul, avem aici, și copilul. Pe neașteptate, uite, e o persoană mai copilăroasă din fire care îți cere o părere sau o persoană mai copilăroasă sau chiar un copil, o persoană mai tânără care e ceva mai dur sau mai dură. Și avem așa, cadoul și iubirea. Pe neașteptată, uite, o surpriză în dragoste sau o surpriză de la o persoană foarte dragă inimii tale. Mai văd aici o petrecere. Avem un bărbat matur, un bărbat asumat, un bărbat energic, stabil și avem o cameră. Dar poate pe neașteptate, nu știu, cineva care vine către tine. Avem persoana oficială. Persoană oficială și disperare. Poate e cineva aici care are niște responsabilități în privința cărora, nu știu, e disperat, e agitat. Sau poate să fie și cineva care are probleme cu legea. Uite, este o persoană care se îngrijorează foarte mult. Și ce o să te mire? Regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. O să te mire aici o persoană foarte dragă ție, este cineva care îți ridică moralul, persoana asta e plină cu speranță, e glumeață, e energică, e pasională, dar pentru alții ce o să vă mire are legătură cu o reacție a unei persoane pe care poate nu suportați, că regina de bâte poate să însemne și o inamică. Ia să vedem ce o să te mire. Cineva care te adoră, cineva care îți dă cuvinte dulci, cineva care ți este alături, dar în același timp este și o persoană care are niște probleme. Uite, succes, bucurie, ce o să te mire. Avem absență, călătorie și bani puțini. Ce o să te mire, nu știu, poate să fie o femeie care are probleme financiare sau poate să fie vorba despre o femeie care are probleme în legătură cu un drum. Și uite, e cineva care poate îți face o surpriză. Da? Cineva care te întreabă de bani. Deci poate e cineva care are probleme financiare. Hai să vedem ce o să te mire. Bani care vin pe neașteptate. Bani care vin pe neașteptate. Deci niște bani care vin aici.
și avem așteptări și o casă. Ce o să te mire pe tine aici? E vorba de cineva care are niște așteptări foarte mari, dar văd eu, repet, că are legătură și cu niște bani. Ce-s cu banii ăștia? E o femeie care va încerca să te impresioneze în legătură cu ceva anume. Și uite, avem falsitate, sfârșit și drum. Deci, poate e cineva care vrea să pună punct la o falsitate, la o situație agitată. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem așa, o întâlnire cu mai multe persoane. O întâlnire cu mai multe persoane, văd eu aici. Dar și un moment în care e posibil ca tu să simți nevoia să te retragi pentru a te concentra pe ceva important. Uite, avem pe cineva căruia este teamă. Este teamă de singurătate, este teamă de o întâlnire. Poate cineva care vrea să se apropie mai mult de tine și nu știe cum să facă. Avem un copil care plânge, o familie și cineva care pleacă singur la drum. Mai vreau un mesaj. E o ceartă, da? Și cineva care încearcă să spargă acest conflict. Cineva se bagă în această situație și mai avem pe cineva care primește niște sfaturi. Este o persoană importantă, zic eu. Pentru că e clar aici vorba despre o persoană confuză care va primi un sfat. Sau și eu, cineva pleacă și tu rămâi confuz sau confuză. Hai să vedem. Și avem așa. Flăcări gemene, yin și yang, echilibru, uniune, dualitate, oameni care se opun. Iar apoi avem așa, creștere, a învăța, a crește, a te pregăti pentru uniune, o nouă fază. E ca și cum se pregătește aici o altă etapă, da? Fie mergeți la următorul nivel împreună cu partenerul, fie pentru unii dintre voi poate să fie vorba și despre o etapă în care lucrurile devin mult mai stabile. Iar apoi avem seducție, atracție, întâlnire, tentație. Și apoi avem discuții. Ei, cineva care va încerca să discute cu tine în legătură cu o nouă etapă, fie a relației, fie în general. Mai vreau un mesaj. Și avem așa. Cupidon e prin preajmă, ai încredere, iubirea vine, o invitație surpriză avem aici și este o invitație sigură, stabilă, ceva ce dăinuie în timp. Da. Doar că e vorba și de o schimbare bruscă, da? Poate să fie aici o veste șocantă. Mai vreau un mesaj pentru aici, ce nu știi tu cu toată situația asta. O persoană care începe să se aprecieze mai mult, dar este și cineva care fuge de responsabilitate. Da? Cineva căruia viața ei se întoarce așa la 180 de grade. E o persoană care are niște probleme aici, în legătură cu o întâlnire, în legătură cu ceva anume. Hai să vedem ce zice acest oracol. Și avem așa. Vreau să ies din asta, dar îmi este teamă. Îți admir puterea și curajul. Deci totuși e cineva aici căruia este teamă să iasă dintr-o situație încurcată. Ei, cineva care vrea să repare lucrurile între voi. Da? Cineva vrea aici să repare, fie o prietenie, fie o colaborare, fie o relație. Mi-aș dori să fiu sincer în legătură cu ceea ce vreau. Visez foarte mult la tine.
Da, e posibil cineva aici să revină în viața ta. Și cineva care regretă că poate în momentul de față e nevoit sau nevoită să stea puțin la distanță. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.